Yo, salutare tuturor, fratele vostru Dârja. Și astăzi vreau să vă vorbesc despre ceea ce consider eu, și nu idee consider eu, dar ceea ce este cel mai bun mod de a trăi. Sau cel puțin așa cred. E bine, cel mai bun mod de a trăi e reprezentat de faptul că ar trebui să fim detașați de lucrurile materiale. Fiindcă este un lucru ce urmează și care creează îngrijorare și ar trebui probabil să creeze mai multă îngrijorare și care ne pregătește pentru eternitate, și anume viața spiritului. Am aici un cântăresc talentat care mă încurcă. Și asta e ideea. În această lume noi suntem cu o mână pe lucrurile materiale și cu cealaltă mână pe viața spiritului. Și nu putem să uităm de viața spiritului. În timp ce ne preocupăm și de lucrurile materiale, dar nu le putem uita, fiindcă aceste lucruri materiale clar nu le putem lua, absolut nu le putem lua cu noi în eternitate. Vor rugini, se vor strica, vor fi furate, dar nu le vom lua cu noi. Într-o carte, păcate nu știu autorul și titlul ei, dar scria că sunt unii oameni care adună averi, nu pentru că ar vrea să adune neapărat averi, dar pentru că servesc lumea, ceea ce este bine. Ei servesc lumea și adună averi, dar ceea ce nu e în regulă, reprezentat de faptul că unii oameni îi observă și spun: acea persoană e norocoasă, vreau și eu să am același lucru ca ea. Și asta e o problemă, deoarece iar mă încurc în chitarist. Acest lucru e o problemă deoarece vrei să ajungi la rezultate fără a trece prin proces. De unde a venit asta? Da, practic, vrei să ajungi la final fără să începi cursa. Vrei să păcălești sistemul, să trișezi. Și nu este în regulă. Fă munca. Cum să spunem? Fă acel lucru pentru a avea putere. Sau mai bine spus, fii acel lucru pentru a avea puterea. Asta înseamnă a fi un rege, practic. Cum e în romanul lui Robert Moore, cred. Regele, iubitorul, magicianul și războinicul. Așa.